Băi, că te jur. Și ești sigură de că ești părintă, că ești așa. Am zis asta și eu în viața mă încăt. Dar doua zi zic, stai, mai fac ceva. Par să mișcă ceva. Da, și repede scrie repede. Și nu așa, Și n-ai luat repede hârtie de acolo. I-am dau înapoi, să-mi dau înapoi. Mi-o retrag. Замыкающий. Și le mănânci? Hallo, hallo. Willkommen. Să trăiască la Vină mai așa să te văd, Coare. Hai să te mai văd. Hai, luăm? Pentru că eu nu știu muzică. Spune să văd ton de unde iei tu. Eu am scris, am dus pe a noștri la teatru. Era teatru tăți plin a noștri, era ziua noastră și când a început, e chim, dietă, votăm. Asta și mine scumpire. Nu, stai drept. Da, deși. Dar pune fotografie. Nu are importanță. Лерочка, иди сюда. Tot împărea ca să zic că Nu mă ai bani. Poate că e cătără. În 47 când s-a născut Gheorghea nostru. La Ileana, la sora Ileana, este o candelă de argint de toată frumusețea. Aceea candelă e de la Melania, care i-a dat-o mam bătrâni, mam bătrâna i-a dat-o mami și mama i-a transmis-o Ileni. S-ar putea să fie și mai înainte de Melania. Da, de unde se vede că Nicolae Țuțu era pe lângă biserică, el ce era acolo, că Da. el, obiectele astea, mai departe, i-a dat zestri, era un sunduc, toți îi minti de metal, care avea niște lăcăți sofisticate și... Dar este și așa acolo. Este, dar de acum e stricat, dar sunduc cu metal mare, cu... Exact. Așa sunduc. Era parcă argentiu. El a fost tăieț când veneau rușii, el a fost tăieț și băgat în pământ. Dar de ce n-ar fi oricum e religie? Nu, asta costă mult. Da, Nu, am un direct mai trebuie. departe, Eu am fost la un ăsta de eu, lucrurile care le știu eu, mai departe, eu un parc de lemn 2 de dormit, asta era zestria Ilenii de la... Și avea un orologiu care la fiecare oră bătea de atâtea ori câte ora, dar la jumate bătea o singură dată. Și atât de frumos suna orologiul ăla, eu nu știu, când i-a ridicat, a dispărut. Înseamnă că era destul de Înstăit. Da, orologiul cealaltă l-a luat la cantore, la soviet. Și mama când se ducea la așa aia, auzea cum suna. O suna și el o habă la soviet, l-a luat și atunci l-a luat. Dumnezeu să ierte și pe bunii noștri, Iudochia, care a fost mădușă dreaptă cu țaca Eleni, și Timofei, care era bunelul la noi, aproape la toți. Voi mâncați. Voi mâncați, sunteți. Tu ce mănânci? Dar măi, mă îngraș, eu trebuie să le Ce și județi? Poate să mai găsesc vreun bărbat, dacă mă văd așa de grasă. Eu
foarte bună, e o gospodină foarte bună, e o bunică foarte bună. Ce este? E o soacră bună. Надеемся. Așa. E vecină bună, e prietenă bună, așa este? Așa. Multă sănătate, fiindcă anume asta e acum necesar pentru ea. Și se doresc să aibă răbdare, se doresc curaj în viață, se doresc să fie optimistă, să fie respectată și iubită, cum este, să nu se schimbe, să rămână așa cum este. Anastasia cântă. Anastasia cântă. Bravo, bravo! Liceul de Arte unde lucrează Bubu. Ce faci, Bubu, așa? Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, Bubu! Sol, si, re, sol, si. De la si. Si. Sol. Re. Sol, si, re. Și notă normal. Așa. Si. Si. So. Si, re, so. Ultima așa. Sol, re, si, re, so. Re, si, re, so. Bun. Bubu! Uite, le dă tugua! Da, stați o leacă! Dă lumina. E extraordinar! Dar mai ia...